primit 20 de milioane de lei acolo cu o zi înainte sau două zile înainte de arest, că a luat 260 sau 250 de milioane de la șor, de euro, și tot așa. După cât eu sunt informat, în actul de vinuire, în sentință, nu s-au regăsit acestea. Eu repet, după cât eu sunt informat, dacă puterea, dar în cazul ăsta justiția, ar fi informat societatea, eu n-aș vorbi așa. Am vorbit concret, dar așa noi avem dreptul legal să presupunem și să ne dăm cu părere. Într-așa caz se primește că, adică se vorbește că în sentință a avut loc numai cu biletele la avion, că a zburat fără plată, că a luat niște ceasuri, cadouri, mașină și așa mai departe, adică un fel de mită. Desigur, pentru asta el trebuie să răspundă penal, nici nu-i vorba. Dar noi am fost informați despre miliard și toată societatea a fost taxată că unde, că noi suntem, toată țara suntem băgați într-o sărăcie care încă nu o conștientizăm. Și de ce noi așteptăm acest răspuns? Mită, ceasuri, mașini, nu numai filatie. Desigur că trebuie trași la răspundere și pentru 100 de lei și pentru 1 milion de lei, dar nu asta e problema. Problema e azi în Republica Moldova. Noi avem o problemă la ordine de zi să aflăm cine, când și unde și în ce circunstanțe ne-a sărăcit, ne-a lăsat goi, ne-a lăsat pe drumuri și așa mai departe.